Bun găsit! Tusea, simptom comun în atât de multe afecțiuni, poate apărea în urma unei infecții cu un virus, cum este cel gripal sau virusul SARS-CoV-2, însă poate fi declanșată și de anumite substanțe poluante care irită gâtul. O tuse care durează mai puțin de 3 săptămâni este considerată o tuse acută. Majoritatea episoadelor de tuse acută se ameliorează în 2 săptămâni, bineînțeles dacă putem trata și cauza primordială. O tuse persistentă care ține mai mult de 8 săptămâni deja devine o tuse cronică și aici ne referim în principal la tusea tabacică sau tusea iritativă. Trebuie să știm mai întâi ce provoacă o tuse. Pentru că tusea este un mod standardizat, să zicem, de a-ți curăța gâtul, un mecanism reflex al organismului nostru, atunci când căile respiratorii sunt înfundate cu mucus sau particule străine, cum ar fi fumul sau praful, tusea este o reacție firească, organismul încercând astfel să elimine acele particule și, bineînțeles, să ușureze respirația. De obicei, acest tip de tuse este relativ rar întâlnit în viața curentă, dar tusea se va accentua pe măsură ce organismul continuă să fie expus la iritanți, cum ar fi fumul sau praful de care vorbeam. Totuși, cea mai frecventă cauza a tusei este o infecție a tractului respirator, cum ar fi răceala sau gripa. Infecțiile tractului respirator sunt de obicei cauzate de virusuri și pot dura de la câteva zile până la o săptămână. Depinde, bineînțeles, de gravitatea cu care virusul este întâmpinat în organism. La copii, tusea apare în anumite afecțiuni, precum răcelile, guturaiul sau asmul. În mod tipic, tusea asmatiformă implică și respirația șuierătoare, destul de ușor de identificat. Sunt și o serie de medicamente care pot declanșa episoade de tuse. Tusea fiind, în cazul acesta, un efect advers, mai rar întâlnit, dar care totuși apare în urma administrării unor medicamente, precum cele utilizate frecvent în tratarea tensiunii arteriale și a diverselor afecțiuni cardiovasculare. Mai pot provoca tuse și următoarele situații: deteriorarea corzilor vocale, aerul foarte uscat, infecțiile bacteriene, cum ar fi cele care declanșează pneumonie sau tuberculoză, anumite afecțiuni, precum embolia pulmonară, dar și insuficiența cardiacă. Și, bineînțeles, să nu uităm despre boala de reflux gastroesofagian. Ca tratament general, pentru a reduce atât severitatea cât și frecvența episoadelor de tuse seacă sau productivă, poți încerca în primul rând dropsurile antitusive care au în compoziția lor ingrediente ce calmează iritația și reduc tusea, precum mierea, mentolul, eucaliptul, dar și siropurile antitusive cu ingrediente calmante și antiseptice, cum sunt extractul de frunză de pătlagină, echinacea sau propolis. Există și dropsuri care conțin anumite substanțe cu efect anestezic de tipul lidocainei, care pot de asemenea să inhibe reflexul tusei, mai ales dacă acesta este unul pur reflexogen.
când reprezintă tusea un motiv să ajungi la medic. Când nu trece în 2 săptămâni. În acest caz, este util să-ți faci un exudat nazal și respectiv faringian pentru depistarea anumitor bacterii, cum ar fi stafilococul aureus, streptococul beta-hemolitic, Haemophilus influenzae, P. dar și anumiți fungi, precum persistența candidei la nivel nazofaringian. Dacă te confrunți și cu alte simptome, precum febră, dureri de cap, dureri în piept, somnolență, confuzie, este foarte important să mergi la medic și mai ales dacă nu mai simți mirosul alimentelor sau al parfumurilor, anosmia sau nu mai simți gustul anumitor alimente preferate cu gust puternic, vorbim de ageuzie, consultă medicul de specialitate. De altfel, tusea cu sânge, însoțită sau nu cu dificultăți de respirație, necesită neapărat asistență medicală de urgență. Pe doc.ro găsești foarte multe articole utile pe această temă, iar pe www.health-shop.com găsești o serie de produse care te pot ajuta să-ți tratezi tusea. Ai grijă de tine și de sănătatea ta. Pe curând!